și bine v-am găsit la al doilea episod de Plants vs Zombies 2. Și cam greu să trec pe asta. Așa, luăm așa. Luăm pe ăsta, varza. Și o să dăm varza și o să dăm bomba. Și am lăsărit toți. Și nu știu din ce parte o să vină. De acolo de jos unul. N-am bani destul. Luăm așa, așa. Am pierdut meciul. Bă, nu am pierdut încă. Așa. Tu, ce pumn i-a dat. Am pierdut. Nu auzi prostul ăla. Dar nu știu de ce au băgat level-ele așa. Ce nu au băgat florile alea mai încolo. Așa, pe primul rând, să spun. Ca să ne simțiți. Am asta boss. Uite aici. Și dacă se aude ceva pe fundal, este altor fake. Spune ceva altă. Eu sunt de Batman trezit. Și hai să spargem niște rujile. Nu. Hai să dăm. Deci hai să spargem și pe ăștia. Am... Uai, de mine. Bun. Ce fain. Aici sunt morți, cred că 1, 2. Încă am bomba aici. Și să vedem. Și meciul ăsta e câștigat. Așa. A fost bine că am dat acolo. Că așa-l pierdeam. Și hai să luăm banii. Bani. Așa. Și mai mulți bani. Și până să se încarce.
Și apăsăm. Ciup, ciup, ciup. Oh, bun, pe apasă revoluat. Să pun aici, să aici, să aici. Bine jos. Aici. Nu se încarcă la timp. Mi-a ars. A, tată. Puc. Ce-ai spus? Altor, ce-ai spus? Am spus că nu se încarcă destul de rapid. Ce s-a încărcat? Da. Așa. Găleata aia trebuie să o sugem. Un rând de zombie. Aici asta e pierdut. Ai. Și dacă vreți și acum mi-am șters din sală Minecraft-ul și mai pot să-mi instalez. Nu știu de ce. Hai. Hai, nu se încarce. Așa să luăm florile. Altor, ce să spui acolo? Am spus că alea sunt frunze. Nu sunt. Dar ai pierdut. Ce ne spune? Eu sunt. Măi, Altor, de ce ești rău? Altor, de ce mi-ai plantele? Tu ești rău. Tu ești. Wow, deja filmăm de 8 minute. Mamă. Păi e sigur. Și Altor a început să facă fițe. Nu e adevărat. Ba da. Și din cauza lui Altor și al David Sky, din cauza lor, nu am... mi-am șters Minecraft-ul. Nu e adevărat. Pentru că eu i-am spus că David Sky își va instala versiunea mea și el și-a dezinstalat Minecraft-ul și a încercat să-și instaleze versiunea mea. Și până la urmă le-am instalat pe mea. Pe lui David Sky. Ba, nu interesează. Asta-i tot. Asta e adevărul. Altor, nu mai minți pe fundal. Hai să punem și o bombă aici. Nu. E o frunză. Tu, în cap. Îi pierde. Păi și? Bine. Și episodul ăsta am doar pierdute meciuri. Și bun, hai să... Ai și câștigat un meci. Și bun, hai să închidem aici episodul. Bun, pa!